Vă salut de la ferma de legume Cristorel. Suntem în câmp și vreau să arăt o tehnică de plantare pentru începător, pentru cine nu e sigur de dacă este ok cum plantează. Avem aici două plante, una de roșie și una de ardei. Pornim, bineînțeles, de la un sol foarte bine îngrășat cu gunoi de graș descompus, de să nu fie verde. Îl incorporăm ori când frezăm, când discuim, când toamna, când arăm. Deci incorporăm în sol gunoi putred. Bun, să trecem la plantare. Dacă nu avem gunoi suficient, ce facem? Am făcut aici, i-am făcut două gropi. Am aici gunoi peletat de vacă cu găină amestecat așa. Pun aici o mânuță la baza gropii. Așa. După care vin cu pământ. 3-4 cm de pământ. Am făcut o groapă foarte adâncă. Ce se întâmplă? Deci am pus gunoi acolo la bază. În așa fel încât nu avem contact, deci gunoiul nu are contact cu rădăcinile în prima fază. Noi roșia o să plantăm adânc. Până aici nu. De ce? Pentru că ea va dezvolta aici pe tulpină rădăcini. Pe lângă aceasta, ea va dezvolta alte rădăcini și va reuși să absorbă mult mai mulți nutrienți din sol. O punem în groapă și tragem pământ. Plantând-o adânc, deci prima, mai multe beneficii. Am pus acolo la bază, am pus gunoi, deci ea când își va deschide rădăcinile, vor fi dezvoltate, va găsi gunoi. Știm că solul fertil merge undeva până la 40 de centimetri. Mai încolo nu găsește nimica. Noi am pus la bază acolo gunoi. Avem mai multe beneficii. Ea fiind adânc, acolo este foarte umed și nu va suferi de secetă, deci dacă noi udăm la plantare, o să-i fie ok, deci nu o să sufere, nu o să trebuiască să venim în fiecare zi să udăm. Deci mai încolo, când va fi mai secetă, va avea nevoie, când planta va fi mai dezvoltată, va avea nevoie de mai multă apă, atunci trebuie să ajutăm. Când se formează gogonele, atunci ajutăm cu mai multă apă. În fază, la început, am plantat-o foarte adânc, ea va dezvolta rădăcini și pe tulpină. Este la adâncime, deci e acolo jos, are umiditate în sol. La fel procedăm și cu ardeiul. Punem aici niște gunoi. Deci dacă nu aveți suficient gunoi, să aveți mai puțin gunoi sau nu aveți posibilitatea să băgați gunoi, măcar un picuț de gunoi descompus, de graj, foarte putred, jos acolo, ca planta în momentul când își va desface rădăcinile, va găsi hrană în sol. Punem și aici pământ, da? Ardeiul nu trebuie îngropat foarte adânc, deci el până aici undeva, că el nu dezvoltă rădăcini aici. Îl îngropăm numai la nivelul solului. Așa, până la nivel aici din sus de cub. Bun. După faza asta
venim și udăm. Foarte bine. Udare foarte bună la plantare. Această plantă este această plantă de roșie este plantată foarte adânc. Noi am udat-o. Vă dați seama că umiditatea asta o să dureze foarte mult. L-arde la fel. Nu trebuie să, deci dacă la plantare am udat suficient de bine, nu trebuie să venim în fiecare zi să udăm. De exemplu, la ardei, tehnologia spune că la plantare, udăm la plantare, după care udăm după 2 sau 3 săptămâni. Lăsăm planta să își dezvolte rădăcinile, să se forțeze ca să formeze noi rădăcini, să suferă un pic de secetă. Dacă noi venim în fiecare zi și udăm la început, ea va dezvolta rădăcini la suprafața solului și în momentul când este secetă, ea va suferi. Dacă noi o lăsăm să-și formeze rădăcinile, ea va merge cu rădăcini în adâncime, unde va găsi umiditate și când este secetă. Ce am mai vrut să vă mai spun? Deci, plantăm, udăm foarte bine și lăsăm în pace câteva zile plantele, în caz că este foarte cald, excesiv, venim și udăm, dar nu trebuie să udăm la plantare în fiecare zi, după plantare, în fiecare zi, în fiecare dimineață, în fiecare seară să le tot udăm. Trebuie lăsate în pace. Ce am mai vrut să mai zic? Da. După circa o săptămână venim cu un tratament pe bază de cupru, cu scudo, zeamă bordeleze sau alte fungicide care conțin cupru. Zeamă bordeleze și scudo sunt și ecologice. Deci cam asta ar fi. Dacă în caz că sunt ani cu multe precipitații, e clar că multă umiditate trebuie să facem mai multe tratamente. Dacă nu, lăsăm plantele să își facă treaba. Cam asta ar fi pentru astăzi. Eu vă mulțumesc că ne-ați urmărit. Vă doresc o zi frumoasă. La revedere!